drill în acțiune. Aici cu echipa mea, Crazy Boy Fishing. Vă aștept pe canalul meu de YouTube. Un drill în acțiune, dragi urmăritori. Drăguț. Nu este foarte mare. Un comun așa la vreo 2 kg și ceva, 3. Finește vârful? Sigur că da, maestri? Nu trebuie să vă mai învăț încă ceva, dragi urmăritori. Nu trebuie să schimbați direcția de înțepare. Gen, dacă i-ați dat pe partea dreaptă înțeparea, să nu puneți pe stânga, că o să-i scoateți acul din gură. Am priceput. Filmează tamburul ăsta, te rog frumos. Un șerga vede asta. Pe dacă ți-am spus? Vrei și tu un drill, da? Iar frate, că e frumos. Ha, să vedem capul. Gabriel deja l-a cântărit. Ăla e. Da, e un comun foarte frumos, e aproape de 3 kg. Ușor, fără nu vă grăbiți. Vine frumos în minciog. Haide, ține tu bățul, te rog. O secundă. Ține tu bățul, da? Drami. Ține tu bățul. Să-l aducem pe salteaua de primire. Vino cu dragul meu. Haide pe salteaua de primire cu el. Dă-te din cameră, pune-te acolo. Așa. Vino încoace, te rog, și filmează. Vedeți? Este foarte frig afară și el nu mănâncă bine. Deci e luat din exterior. Se vede, da? Avem aici un crab comun. 2 kg și ceva, aproape 3. Ia minciogul, te rog, de aici. Imediat. Foarte frumos. Zâmbiți, maestri. Zâmbiți pentru faii dumneavoastră. Foarte frumos. Ne permite să facem și noi câte o poză? Da, da. Cu captura dumneavoastră? Da, da. Foarte frumos. Frumos, Gata. frumos. Oprește filmarea, te rog.